regăsim la al 4-lea episod, continuarea sonatelor lui Beethoven. De fapt, privim desfășurarea vieții lui Beethoven și dezvoltarea atât a muzicii cât și a pianului, reflectate în sonatele lui Beethoven. Poveste cu pian sunt episoade gândite de directorul Filarmonicii Paul Constantinescu din Ploiești, domnul Vlad Mateescu. Sunt concerte educative făcute de la mine de acasă, pentru că nu le putem face în filarmonici, nu ne putem vedea acum. În aceste zile nu putem face adunări. Dar așteptăm cu nerăbdare să ne revedem pe viu. Ei bine, am ajuns la sonata numărul 16. Jumatea acestor sonate, care sunt în număr de 32, pentru pian de Ludwig van Beethoven. Este momentul în care Beethoven se consideră nemulțumit cam aproape de tot ce scrisese până atunci și se decide să deschidă un nou drum. Sunt 3 sonate, opus 31. Prima dintre ele este supranumită la boiteuse, cea care șchioapătă, o să vedeți de ce. Are un elan vital și poate pe alocuri agresiv, dar în general veselia este cea care domină această sonată. Există niște note repetate aici, dar spre deosebire de alte sonate, nota repetată de aici nu este ritmul inimii care bate, ci plecarea într-o cursă. În acest nou drum. În la mișcare găsim o serenadă, mică o serenadă amoroasă, cu fel de acompaniament de chitară, să fie dragostea care înflorește aici. Să știți că în această perioadă Beethoven o cunoaște pe iubita sa imortală, s-au făcut și filme pe această temă. Poate unul dintre cele mai cunoscute este Immortal Beloved, cu Gary Oldman. Nu sunt sigură aici, dar cred că da. Și Isabella Rossellini. Este vorba de iubita pe care o cunoaște acum și această iubire o va purta în suflet până la sfârșitul vieții. Vom vedea cum. Așa că este posibil ca acest adagio grazioso să fie iubirea care înflorește în sufletul lui, pentru că întotdeauna grazioso are sens de amoroso la Beethoven. finalul să fie din nou o
explozie de bucurie și de elan, o evocare optimistă a tinereții sale. Următoarea sonată este supranumită Furtuna, opus 31, numărul 2. După Shakespeare, bineînțeles. Sunt dezvăluite și forțele elementare ale naturii, dar și pasiunile, nebuniile unui om, unui bărbat, dominarea spiritului. Tema principală este o încercare de restaurare a ordinii pierdute, încrederea în viață după suferințele trecute. Poate că această dragoste nouă ce se înfilipa în sufletul lui Beethoven îi aduce din nou încrederea în viață și în bucurie. Din punct de vedere muzical, această sonată aduce inovații în privința formei, a schimbărilor de tempo, începe într-o catastrofă totală, pentru că apoi lucrurile să se schimbe un pic. În a doua mișcare găsim noblețe, tandrețe, uneori și momente de seriozitate a gândurilor. Nu găsesc volumul potrivit. Energia este regăsită în a treia mișcare, care pare un cal în galop. Mie îmi place foarte mult această mișcare, dar ce am găsit interesant în scrisorile lui Beethoven, că acesta este momentul în care el a vrut să se omoare, dar s-a răzgândit din dragoste pentru muzică. Și așa mai departe.
la cai este sfranumită pitpalacul sau prepelița sau pentru că, mă rog, așa am învățat, dar o să vorbim că nu e chiar așa, că începutul acestei sonate este strigătul păsării. Da, poate fi. De ce nu? Totuși sonata este un pic cam profundă, pentru asta este dramatică și cu foarte multe schimbări. Și este o povestire despre moarte, moartea tinereței. El speră să fie bucuros, dar își dă seama că tinerețea este pierdută. Este evident că în acest moment Beethoven trăiește o criză existențială, este la maturitate și vede că nu mai este tânăr, vede spre ce se îndreaptă și o criză prin care toți trecem la un moment dat. Însă, în scrisorile lui explică acest început, nici de cum prin pitpalac, cum am învățat eu în școală, ci prin... eu am citit scrisorile în franceză, o să vă spun întâi în franceză, apoi vă traduc. Crains Dieu, aime Dieu, loue Dieu, remercie Dieu, prie Dieu, confie-toi en Dieu. Ce vrea să însemne? Să cazi în genunchi în fața lui Dumnezeu, să-L iubești pe Dumnezeu, să lupți cu Dumnezeu, să-i mulțumești lui Dumnezeu, să te rogi la Dumnezeu, să te încrezi în Dumnezeu. Despre asta este vorba. În acest început, cred că avem responsabilitatea, chiar dacă nu suntem arhitecți, nu se dărâmă podul, nu suntem doctori și moare bolnavul în operație, suntem muzicieni și dacă ne gândim la pitpalac sau la mulțumirea lui Dumnezeu, nu știe nimeni ce e în capul nostru, însă avem o responsabilitate față de muzică, față de compozitori, față de noi înșine, față de profesia pe care ne-am ales-o, să căutăm și să știm ce cântăm și să dăm și altora, așa cum fac eu acum, din toată inima și cu toată bucuria. Acest ritm este găsit în toate părțile sonatei, pentru că acesta este firul care leagă sonata. Și Beethoven o explică clar în scrisorile lui că la aceasta s-a gândit pentru că acestea erau sentimentele lui din acel moment. Nu pot să cânt cât mi-ar dori, că ajungem să facem episoadele de 5 ore. Al doilea moment este interesant, pentru că de obicei era a doua mișcare, pentru că de obicei este o mișcare lentă. Ei bine, aici nu este un scherzo, un allegretto vivace, pentru că este un moment vioi. Beethoven parcă încearcă să-și exorcizeze amintirile din dramele recente. Nota repetată. A treia mișcare, menuetul, apare din nou grazioso, grazioso, este o liric, este amoros, este un gând către iubita sa imortală. Iar finalul este foc. Foc, pur și simplu.
foc. Presto con fuoco este și notat de altfel. Accentele eroice sunt... Beethoven notează în scrisoare că aici ajunge să simtă că Dieu est une solide forteresse. Dumnezeu este o fortăreață solidă. Deci, din nou reușește să ajungă la sentimentele bune și de siguranță. Pare că Beethoven și-a depășit criza existențială. Următoarele două sonate sunt de fapt sonatine și sunt compuse ca exerciții către elevele sale. Vedem satisfacția lui de a trăi, echilibru al sufletului, sunt mici saluturi către Mozart și Haydn din nou. Următoarea, sunt două, da, a fost prima opus 49 și a doua sonatina, aș spune. Opus 49 aduce aici notele repetate din patetică și din Sinfonia 5-a, dar fără tragismul aferent. Ajungem la o mare sonată, opus 53, în do major, dedicată contelui Wallenstein. Este supranumită Wallenstein sau Aurora. Acest conte a fost un mare ajutor financiar lui Beethoven în tinerețea sa, în adolescență și în tinerețe, un foarte bun prieten. Așa că sonata evocă amintiri din țara natală, din adolescență, din momentele frumoase ale vieții. Do major este tonalitatea vieții pentru Beethoven. O numește tonalitate de la vie. Este o sonată foarte luminoasă, plină de tandrețe, de bucurie. Însă aici se face un pas important în îmbunătățirea tehnicii pianistice. Beethoven începe să devină alt compozitor din punctul de vedere al tehnicii. Este și o sonată mult mai grea decât celelalte și mult mai lungă. Este o imensă bucurie să cânti această sonată. Vă spun că am cântat-o foarte mult din ce eram în Italia și întotdeauna mi-aducea o mare bucurie. Este un Beethoven luminos aici, un Beethoven fericit. În schimb, în a doua mișcare este un moment de mister. Beethoven, de fapt, dorea să-i compună aici un poem de dragoste, Andante favori, grazioso, către... o să vă spun în curând identitatea ei, iubita sa. Însă se gândea că sonata ar fi devenit mult prea lungă, ea deja este foarte lungă. Și așa că a adus o altă mișcare, mult mai scurtă, în care
șoaptele de speranță sunt amestecate cu porțiuni misterioase. În schimb, rondoul este din nou o bucurie, o bucurie exprimată pe o temă populară din zona Rinului. Este foarte lungă și v-aș cânta-o pe toată. iubesc enorm această sonată și mi aduce aminte de anii petrecuți în Italia când aproape nu era recital să nu o cânt. Următoarea sonată, opus 54, nu are dedicație, este simplă și Beethoven este dezamăgit că spune toujours plus simplă, întotdeauna din ce în ce mai simplu, el care dorea să scrie din ce în ce mai complicat și se pomenește că totuși este simplu, însă el simte urgența de a acționa în ce privește pe iubita sa. Opus 57 și Marea Sonată Apasionata. Este momentul când Josephine von Brunswick, despre ea este vorba, rămâne văduvă căci îi moare soțul și atunci Beethoven vede calea deschisă spre a putea să se căsătorească cu iubita sa și vrea să o ceară în căsătorie cu o cea mai frumoasă sonată pe care ar fi scris-o, cea mai mare și mai monumentală sonată. Dar ea se recăsătorește nascuns, iar Beethoven este distrus. Este o sonată care dă frâul liber pasiunii, dar și dezamăgirii. Termenul de apasionata este ciudat, pentru că Beethoven nu l-a refuzat, era deja mort când a fost pus acest titlu. Eu cred că îi se potrivește acestei sonate, pentru că este într-adevăr o desfășurare de pasiune. Sunt momente anxioase, sunt momente de dezamăgire. Trebuie să ne punem în locul lui Beethoven, să înțelegem ce a fost în sufletul lui. Pentru că această mare dragoste a lui, care era împărtășită, să nu credeți că Josephine nu-l iubea. Era împărtășită, dar nu putea să-l ia de soț și să știi că femeia pe care o iubești și care te iubește se căsătorește cu altcineva, chiar fără să-ți spună, când tu pregătești să o iei
de soție și vrei să-i compui o sonată cum n-a mai fost scrisă până atunci, nu putem decât să ne punem să ne imaginăm cum trebuie să fie pentru Beethoven. De aceea sunt multe momente în această sonată, fie de angoasă, fie de pasiune. Apare motivul destinului, desigur, pentru că destinul este din nou potrivnic. Frumusețe uluitoare această sonată. Dacă prima mișcare este atracția senzuală a lui Beethoven către Josephine, a doua este atracția spirituală către sora ei, Terez. Iar multe din sonatele sale sunt dedicate ale lui Beethoven, dedicate lui Terez von Brunswick. Poate că este o dedicație ascunsă către sora, către iubita sa, Josephine. Mișcarea a treia este revolta lui Beethoven către sine, către atracția pe care o simte și nu se poate opune, către dragostea lui, către fascinația senzuală pe care o are, către frivola Josephine. Cam așa este furtuna acestei părți, acestei mișcări. O să facem o paranteză, pentru că aceasta este un moment de mare creație pentru Beethoven. Nu departe de această sonată, compune celebra sa sinfonie pe care o cunoaște întreg mapamondul, opus 67, numărul 5 în do minor, a destinului. Aici am mult mai să vă reamintesc. Această sinfonie merită un concert educativ doar pentru ea. Poate o să-l facem.
Dacă mai durează mult situația, dar eu sper să nu. Poate o să-l facem în viu și atunci e mai frumos. Nu departe de această sinfonie, Beethoven compune și cel mai frumos concert al său pentru pian, opus 73, tot numărul 5, în mi bemol major, supranumit imperialul. Mi bemol major, în teoria muzicii, este tonalitatea relativă a do minorului. Dacă sinfonia și drama la Beethoven este exprimată prin do minor, ei bine, eroismul este, și nu numai la Beethoven, ci și la Liszt, și la alți compozitori, exprimați în mi bemol major. Este un concert pe care mulți îl consideră romantic. Strigătul de victorie, de bucurie, de voință de la final. Nici nu, muzica te prinde atât de mult, pentru că nici nu sunt cuvinte, însă ce vreau eu să vă cânt? Este un scurt fragment din a doua mișcare, pentru că pare că Beethoven le cântă pur și simplu îngerilor. Pare că suferințele prin care a trecut au deschis în inima lui noi ambitusuri emoționale. Despre sinfonie am vrut să vă spun că Liszt a transcris toate aceste sinfonii de Beethoven, toate cele 9 sinfonii, pentru pian solo. El le-a transcris și pentru a le cânta în concertele sale, dar și pentru a le preda elevilor săi, pentru că atunci cum nu aveau YouTube, nu aveau Google, nu aveau internet, nu puteau auzi aceste sinfonii, nu le puteau studia. Și atunci Liszt a făcut această muncă colosală. Există pianiști care au cântat aceste, și din zilele noastre, m-au și înregistrat. Acum, deci chiar în momentul ăsta, deci, am un lapsus și nu-mi place, ar trebui să închid, să mă ridic, să mă uit, să vin să vă spun. Este un pianist foarte important, dar nu cred că este Ashkenazi, cred că este altul. Vi se întâmplă tuturor, da? Toți avem lapsusuri. Eu vreau să spun despre acest pianist că se pregătise cu un turneu de concerte în Turcia, cu sinfoniile de Beethoven transcrise de Liszt pentru pian, și în ultimul moment a anulat turneul și a spus că sunt mult prea grele și că nu poate face așa ceva. Și e vorba de un pianist foarte mare și foarte virtuos. Într-adevăr, Liszt oricum compune într-un fel special de complicat, dar aceste sinfonii de Beethoven, pentru că nu lipsește o notă din notele de la orchestră, nu lipsesc și trebuie să le facă un singur pianist. Deci sunt colosal de... le am acasă, nu știu, vedem. Ajungem la sonata opus 78, care este dedicată Terezei von Brunswick. Ar putea fi, desigur, o dedicație ascunsă către Josephine. Există o paralelă cu sonata lunii, pentru că se simte o mare intimitate în această sonată. Serenitate, tandrețe, nu este nimic tragic. Este o fantezie misterioasă.
seren și pentru că Opus 79, sigur, Beethoven o iubește pe Josephine, ei se mai văd din când în când și ea îl iubește pe el, dar viața așa are cursul ei și sufletul este complicat, inima este complicată. Următoarea sonată, Opus 79, supranumit Cucu, ea a compus-o unei eleve ale sale, Teresa Malfatti, care este frivolă și tânără și sonata are culoarea tinereții Terezei. Are un aer familiar, este o sonată de dragoste, pentru că Beethoven se bucură să se regăsească în companie. El este îndrăgostit. Este îndrăgostit de Teresa Malfatti și îi compune acest se bucură să găsească în inima sa din nou fiorii dragostei. Sigur, va fi scurtă, căci dragostea și suferința și tragismul, că iubita sa e căsătorită, nu se va pierde până la sfârșitul vieții. Opus 81, Les Adieux. Adio are 3 părți caracteristice ca un program. Adio, absența și reîntoarcerea. E vorba de arhiducele Rudolf al Austriei, care era elev și prieten. Plecarea, absența și întoarcerea arhiducelui este o muzică programativă care are leitmotiv. Vedeți că aici deja întrevedem romantismul, pentru că programatismul înseamnă muzica cu program, muzica cu poveste în spate. E muzica ce este o caracteristică a romantismului și nu a clasicismului. Dar Beethoven deschide acest drum. Iată că, în sfârșit, poate fi mulțumit într-adevăr. Este pe un nou drum de compoziție. Leitmotivul din această sonată îl găsim mai departe la Liszt și apoi la Wagner. Deci, deja surd, Beethoven găsește în el ceea ce n-a găsit nimeni, pentru că vom vedea ajunge până la jazz. Și dacă îmi pune, sigur că este greu să alegi, dar dacă cineva m-ar întreba, alege un compozitor fără de care muzica, sau care dovedește că totul este posibil, că Dumnezeu se manifestă prin compozitori, eu l-aș alege pe Beethoven. Pentru că fără să mai audă nimic, Beethoven compune cele mai mari capodopere ale sale și ale muzicii clasice, cele mai mari capodopere inovatoare. Aceste inovații le auzea doar în mintea sa. Nu o să zăbovim foarte mult. Deja ajungem la sonate la care ar trebui să stăm mult, dar nu vreau să dureze foarte mult episodul. Absența ce frumusețe, sigur că tragică și angoasantă și simțim vidul absenței, dar muzica este atât de frumoasă. Beethoven în această sonată, s-a pus 90, se gândește din nou la sinucidere. Este lupta dintre inimă și creier. Gânduri despre Josephine, despre viața sa, îi revin. Este o frumusețe această
această sonată și în a doua mișcare, numai două, pare a fi, de fapt nu pare a fi, ci Beethoven scrie că este istoria dragostei sale, ambele părți. Această sonată reprezintă istoria dragostei sale către Josephine. Aceasta este o sonată autobiografică și are o realitate tragică autobiografică. Sunt poveștile lui de dragoste cu Josephine, dar poate și cu Giulietta, pentru că momente de fericire sunt urmate de deziluzii, dialogul dintre bărbat și femeie, cel mai mult în această a doua mișcare. Ajungem la sonata opus 101, compusă pentru Dorothea von Ertmann, care era o elevă dragă lui Beethoven, dar care pierde un copil atunci. Beethoven încearcă să o îndulcească. Atmosfera este intimă și Beethoven pare că vorbește pentru sine însuși și pentru cei care îl iubesc cu adevărat. Dar Beethoven conclude că trebuie să acționăm și nu să visăm. Il faut agir et non rêver. La finalul acestei sonate. Ajunge la opus 106. Prima sonată compusă pentru acest instrument, în sfârșit pentru pian, hammer clavier. Avem atât de multe de spus despre sonatele care urmează și am spus deja multe. Este o sonată care eu aș dedica. O să vă cânt doar tema pentru că este sonată în 5 mișcări, este o sonată monumentală, este un monument pur și simplu. Și ar trebui să-i dedicăm un întreg concert doar acestei sonate. Am cântat doar introducerea din acest motiv. Este momentul când instrumentele, pianele se dezvoltă și cu ajutorul lui Beethoven și ajungem la ceea ce știm astăzi, sigur, cu o mecanică mult inferioară, mult diferită. Nu degeaba acea sonată se numește hammer clavier, pianul cu ciocănele. Cât de mult timp a durat în istoria muzicii să ajungem la acel moment. Și de la acel moment până la aceste piane de astăzi, vom vedea iarăși în timp cum se va dezvolta tehnica. Ultimele 3 sonate, confesiunile, sunt testamentul său muzical. Fiecare duce spre cealaltă. Au o origine comună, pornesc din vanitatea rănită a lui Beethoven, care este criticat în ziare că este un compozitor terminat și nebun și nu mai poate compune nimic. Dar el spune că încă mai poate să compună cu o singură trăsătură de penel, dintr-o singură respirație și elan. Aceste sonate sunt și foarte contemporane de altfel. Sunt geniale și deschid. De fapt, ele nici nu mai sunt considerate clasice. Sunt foarte mulți muzicologi care le consideră romantice. Regăsim în ele lupta lui Dumnezeu, lupta lui Beethoven de a-L găsi pe Dumnezeu și de a-L cuceri, de a cuceri cerul. Beethoven, sigur, este în a doua parte a vieții sale. Mai are până la fine, dar are reconștiința mortalității sale, așa cum trebuie să o avem toți. El știe ce a realizat cu sonata dinainte, cu hammer clavier, și dorește să continue în aceeași linie. Prima din aceste sonate, opus 109, este o temă cu variațiuni pe tema din Andante Favori. Andante Favori, prima lucrare pe care i-a compus-o Beethoven iubitei sale Josephine. Deci vedeți cum dragostea pentru ea nu îl părăsește
nici o clipă. Aceste 3 sonate sunt ca 3 oglinzi conjuncte. Ele sunt chintesența unei experiențe umane, expresii complementare care se reflectă una prin alta, nu întâmplător. Întâi 109, timpul interior, nu și dragostea, dorința lui de a fi bine în următoarea în 110 și tragedia sa, lupta eroică și pacea pe care o găsește în cer, în ultima, în 111. Următoarea sonată, în la bemol major, opus 110, Beethoven plonjează în misterele sufletului său și le explorează. El descoperă, scrie în scrisorile sale o propoziție, că descoperă moartea ca inima vieții. Ar trebui să ne gândim la asta, mai ales în această săptămână, în care ne gândim la Iisus Hristos pe cruce, care a murit ca om pentru a învia ca Dumnezeu. Vedeți că și tehnica pianistică a evoluat foarte mult în acest moment. Este cu totul altceva. Beethoven ajunge să se interogheze fie cu voce tare, fie în șoaptă. Și deși în primul moment nu răspunde, apoi durerea sa capătă glas și pur și simplu vorbește. Suferința vorbește, este un plângere, un plâns de suferință și de durere în arioză, în adagiu, acolo unde veți recunoaște o temă muzicală pe care o știți și de la Albinoni. O expresie de suferință cum mai rar am întâlnit această profunzime, căutarea în profunzime. Viața va reveni, pentru că sonata are și alte momente. După ce a privit moartea în față și a învins, acum Beethoven este gata de lupta cu destinul, cu o inimă invulnerabilă, în opus 111, ultima sa sonată pentru pian, numărul 32. În do minor, de asemenea, el se întoarce la luptă cu un sens mult mai larg.
față de primele sale lupte, a cincea sonata, o patetica sau... pentru că o întreagă viață a trecut. Și el se întreabă, este o confesiune epică, pentru că se întreabă libre de quoi, libre pourquoi, à quoi bon l'héroïsme. Bun, libertate, dar la ce servește această libertate, la ce servește acest eroism? Care este țelul, se întreabă Beethoven în debutul sonatei Maestoso. Sigur, sunt necesare, dar ce facem cu ele? Unde le ducem? Spre ce? Spre bine, spre rău, spre ce? Care este țelul? De luptă contra destinului. În această sonată, în această mișcare, în lupta sa cu destinul, apare un element pe care apoi Liszt îl va dezvolta la maxim în creația sa, și anume crucea. Ajutorul pe care îl are omul după viața întreagă, Beethoven exprimă foarte clar acum, ajutorul pe care îl ia și îl ia omul în lupta cu destinul, și anume Dumnezeu. Aceasta este. Acesta este semnul crucii. La Liszt vom găsi acest moment aproape în fiecare din lucrările sale, de la un anumit punct încolo. Dar vom vorbi de Liszt când ajungem la Liszt. Ultima mișcare este un monument. Aparent un cântec fără pretenții, un cântec, un sentiment care vine de adâncul inimii, unde angoasele au fost învinse, odată cu prima mișcare. Beethoven ajunge la o bunăstare aproape cosmică, să spun, atât de profundă, o luciditate precum profunzimea oceanului, iar în această mișcare, care este și foarte lungă, cu fiecare variațiune, Beethoven parcă depășește un nou și un nou, deschide un nou și un nou drum, o nouă inovație muzicală. El găsește și pacea în final și pare că se ridică deasupra pământului și privește de acolo, că le cântă îngerilor.
Această temă serafică și serenă ajunge după încă o variațiune, ca două variațiuni, la jazz. Jazz. Poate că nu greșesc spunând că primul moment de jazz din muzica clasică nu-l găsim nici la Ravel, nici la Gershwin, nici la Beethoven. Din această temă, care e temă parcă compusă pentru îngeri, lucrurile se transformă, iau amploare, recad în mai departe sunt și clopote și Beethoven găsește serenitatea pentru care a luptat o întreagă viață. Ne luăm la revedere și data viitoare o luăm înapoi cu clasicismul ca să-l terminăm. Cu începuturile clasicismului, știu, a fost un pic pe dos, și am simțit în această perioadă să vi prezint pe Beethoven, pentru că
Poate că este compozitorul cel mai aproape de Dumnezeu, dat fiind că el a pierdut lumea. Și auzul, poate că auzul este unul dintre cele mai de preț daruri pe care le are un muzician. El l-a pierdut și a fost, așa cum Iisus a fost batjocorit pe cruce, Beethoven a fost batjocorit ca muzician în momentul în care nu mai auzea. Orchestra, de multe ori, când încă el mai dirija și cânta, orchestrele își dădeau seama că el este surd și cântau altceva, lucrările nu aveau succes la public, publicul arunca cu roșii în Beethoven. El bănuia ce se întâmplă, dar nu era sigur, a fost foarte criticat. Îi se spunea că are un sunet violent. Pe de o parte, el avea acest sunet violent că nu auzea, și pe de altă parte, pentru că își dorea mult mai mult de la instrument și cât de fericit ar fi fost să poată să cânte pe aceste instrumente pe care le avem noi astăzi, care pot face ceea ce el dorea atunci să facă din muzică, să scoată acel sunet de mare forte și să facă acele diferențieri pe care el le auzea în capul său, dar nu se putea exprima. De asemenea, el este un compozitor extrem de demn, de o demnitate pe care puțini au avut-o. Și atunci am simțit să vorbim un pic despre Beethoven înainte de ceilalți, pentru că poate această perioadă, așa am simțit eu, este mai potrivită. Trebuie să vă spun de asemenea că mi este și foarte dor de dumneavoastră și ne vom reîntâlni cu voia Domnului atunci când va fi rânduit. La revedere!